Haidem, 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 mă! Lego, Lego, Lego. Avem rotiri, avem rotiri, avem rotiri, avem rotiri. Avem rotiri, avem rotiri. Odată asi. Hai că ți-a plăcut să mănânci. Ți-a plăcut să mănânci, hai. 9x on. 8 spinuri, 7 spinuri rămase. 15 cu 1 că nu ai luat niciodată. Hai și cu flamingo, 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 flamingo. Bine. Bine. Și mai sus, mai sus, mai sus, mai sus. Leagă în continuu, leagă în continuu, leagă în continuu. Leagă, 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 leagă. Bine. Hai, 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 să trecem de banii farmați, să ne mai dai și peste. Top! 4 spinuri. Hai mă, cu încă ceva, mă. Crucobauri cu de-astea. Nu, cred că nu mai leagă nimic. Flamingo, bine, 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 bine pe Flamingo! Avem 100x, avem 100x, avem 100x, avem 100x-ul! Bine, mă, hai sus! Sus, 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 sus! Sus! Bum! Mamă! Face și retragerea aia mare! Bum! Șacalaca! Bum! Șacalaca! Bum! Bună rău de tot, mă! Aia zic!